Mă bucur să discutăm zona de in-store payments. Am propus să discutăm un pic și în direcția asta pentru că mi se pare că ducem poate la epuizare zona de online. Online-ul, bineînțeles, e trendy, pandemia l-a pus pe tapet într-un mod în care nu îl mai poate da nimeni jos. Însă, deocamdată, majoritatea business-ului se întâmplă în magazinele fizice. Sunt foarte multe inovații în zona online-ului. Vorbim de AI, vorbim de automatizare, vorbim de engagement-ul clienților și așa mai departe. La Payten avem o mare experiență în zona online-ului și știm ce se întâmplă, dar avem în același timp și o mare experiență în zona in-store-ului și brick and mortar, retail-ului tradițional. Iar așteptam de ani de zile să începem să discutăm și despre asta. Nu există doar online și nu doar în online se întâmplă lucruri interesante și mă bucur să văd că în ultimul an, cel puțin, începem să avem subiecte de discuție în zona asta. Subiecte de discuție în care comercianții se uită către magazinele fizice și își pun problema cum pot să le modernizeze, cum pot să le eficientizeze, cum pot să le facă mai inclusive și mai disponibile pentru toate categoriile de clienți. Cum pot să le faciliteze clienților utilizarea metodelor de plată, indiferent de metodele pe care le preferă. Cum pot să optimizeze aceste procese astfel încât, așa cum zicea un antevorbitor în panelul anterior, să elibereze resurse care pot să facă lucruri mai inteligente decât să meciuiască niște bonuri la finalul zilei și să vadă cu care factură sau cu care comandă se potrivesc. Într-adevăr, observație utilă că toate aceste automatizări, de fapt, cred că a pus de mult vremea în care automatizarea și mecanizarea însemna înlocuirea factorului uman. Acum suntem într-o economie a informației în care automatizarea și, să spunem, noua mecanizare eliberează factorul uman să facă o muncă mai valoroasă, nu să rămână pe drumuri. Și din punctul ăsta de vedere, văd că avem discuții tot mai multe și un interes tot mai mare din zona comercianților. Există o oarecare push și din zona autorităților sau reglementării de a implementa metode de plată moderne. Poate a ajuns la urechile majorității dintre noi inițiativa RoPay și plata account to account prin QR codes inițiată de Banca Națională. De asemenea, retailerii, vorbesc de zona de payments, retailerii interacționează cu clientul în faza finală de realizare a tranzacției, când clientul plătește. Abia atunci, practic, a devenit client, când a dat cu cardul la POS și au plecat banii din contul lui. Până atunci e un prospect. În marea majoritate a cazurilor, retailerii se mulțumesc să implementeze acele POS-uri care și cu 10 ani și cu 20 de ani făceau același lucru, și anume nu mare lucru, doar să ia banii de pe card. Însă softul a început să conducă, cum să spun, nevoia și softul a început să conducă soluțiile pe care le pot implementa retailerii, iar hardul să devină cumva secundar. E un POS, ok, e un hardware, dar poate să facă mai multe lucruri decât să ia banii de pe card. Sau să țină minte măcar că acelui client i-a mai luat odată banii de pe card. Pentru că eu, dacă merg azi în marea majoritate a retailerilor tradiționali și o să plătesc cu cardul și merg peste 3 zile și plătesc din nou cu cardul, nu o să știe că sunt tot eu, deși folosesc același card. Dar din punct de vedere legal ar avea posibilitatea asta? Sigur. Deci nu există nicio barieră legală sau tehnologică pentru a face asta, dar trebuie să-și dorească cumva să vină mai aproape de client și în mediul fizic. În mediul online,
Comercianții sunt foarte atenți la comportamentul consumatorului. De câte ori a venit, cât a cumpărat, vorbeam de a prezice când o să facă următoarea achiziție. Lucruri foarte sofisticate. În retail-ul fizic, exact aceleași tool-uri există disponibile. Tehnologia și reglementările permit, așa cum permit și în online, însă nu se întâmplă azi. Însă sunt pași, așa cum spuneam, tot mai mulți făcuți în ultimul an. Și dacă ar fi să menționez așa câteva, soluții înspre care văd că lucrurile merg. Una dintre ele e, bineînțeles, să nu se mai mulțumească doar să obțină un POS gratuit de la bancă, oricare ar fi el, merge bine, merge repede, nu contează, e gratis și ia banii de pe card, ci să vrea mai mult de la asta, să aibă, hai să spunem, un ownership, o proprietate asupra acelei infrastructuri de plăți, să poată dicta ei ce să se întâmple cu ea. Și unul dintre lucrurile care se pot întâmpla este exact lucrul ăsta, să știe că un client a venit de mai multe ori acolo. De exemplu, sistemul nostru, dar bineînțeles nu suntem singurii care facem asta, sistemul nostru poate să-i dea o informație comerciantului într-un mod, să spunem, într-un mod anonimizat, despre faptul că un client a cumpărat azi și cumpără mâine și poimâine și răspoimâine folosind doar cardul bancar, fără un alt card de loyalty, fără să se înscrie în niciun fel de program. E cel mai simplu program de loializare pe care poate să-l implementeze un retailer, pentru că un client oricum plătește cu cardul. Noi putem oferi un cod anonimizat, de fiecare dată același pentru același card, pe care îl pot pune în CRM-ul lor, și astfel să vadă că eu sunt la 10-a achiziție sau am atins 1000 de lei sau așa mai departe și să-mi dea un mesaj care să se potrivească cu mine. Că vom vedea foarte mult o migrare dinspre zona de hardware spre software. Avem soft POS care funcționează pe device-uri Android, probabil va funcționa și pe iPhone și va deconecta foarte mult plata cu cardul de POS-ul fizic. De asemenea, plățile care au fost introduse de fintech-uri, account to account, și care în retail-ul obișnuit nu sunt naturale, adică lumea e mai degrabă obișnuită să plătească cu cardul decât dintr-un cont în alt cont. Acum cu acest RoPay vom vedea o creștere în zona plăților account to account și retailerii vor fi forțați să implementeze aceste modalități noi de plată. Noi în alte piețe avem plata cu Bitcoin, plata cu diverse scheme. De asemenea, cred că vor crește plățile în, să le numim, closed loop systems, adică un mare comerciant, să spunem, nu vreau să dau exemple de nume, dar nu știu, comerciantul X poate să ofere angajaților niște carduri, nu Visa Master, ca niște carduri proprietare, pe care să le încarce cu bani electronici o dată pe lună și care să le permită angajaților să cumpere din magazinele retailerului produse în valoare de 100 de lei, să spunem. Un astfel de sistem putem să-l punem la dispoziție, astfel de plăți pot fi făcute exact pe POS-urile pe care se încasează plățile și RoPay și orice altceva, și aceste carduri proprietare, să zicem. Acești comercianți pot să dea acele carduri unor parteneri, să spunem, dacă sunt comercianți din zona B2B, rețelelor de comercianți, să le facă factură la finalul lunii, de exemplu, în funcție de cât au consumat. De asemenea, pot fi folosite pe rol de gift card-uri, de exemplu, sau se pot cumpăra. În fine, deci ce vreau să spun este că flexibilitatea și creativitatea în zona de plăți cu siguranță va crește, va fi o migrare clară spre zona de software și mai puțin zona de hard și vor fi mult mai pregătiți să accepte plata mea